câteva delicii antisociale. Delicii evidente. Nimic mai frumos decât cel ce părăsește mulțimi. Este floarea ce crește din piatră seacă pe înălțimi. Ce deliciu să detești vorbăria în grup, să fii absent, să îndrăgești sila de muncă în stup, de compliment, să le dorești celor mulți bine mai departe de tine, să întâlnești un înțelept înarmat ce-ți spune în final: nu sta degeaba, păcat, de un așa potențial antisocial. Există în lume ceva ce trece dincolo de inutil. Un băiețel cânta într-un crâng ceva ce îmi părea absurd, care suna de deasupra ceea ce este frumos ori plăcut. Nici acum nu mi-e clar dacă a fost aievea sau am visat. Simțeam că ce se petrecea era mai mult decât adevărat, că ajunsesem peste gard, într-un loc mic, dar atât de curat, încât lucrurile pe care le întâlneam nu foloseau la nimic. Căutând succesul. Suflete al meu, fără tine ar rămâne numai fiara din mine, înfruntând mecanismul vieții sociale cu reușite triumfale. Dar așa tu vii pe la spate ca o fată tăcută ce mă sărută și dispari cât îmi termin treaba, ce brusc îmi pare urâtă. Eu îmi amintesc mereu că ești frumoasă și neprefăcută și atât de gingașă și nemai întâlnit, de mângâietoare, și astfel îmi continui existența mea netriumfătoare, cu bestia în mine, în a ta dulce și visătoare căutare. În bătaia vântului. Unii cred că iubirea este o floare și ei sunt stropitoare. Eu las să crească firesc sentimentele mele antisociale. Când ceea ce simți nu e hrănit doar cu viața sub soare, mai degrabă leguma noastră într-o seră palidă îmi pare. De nu ar fi toate aceste principii noi, de legumicultură, n-ar mai crește atât falsa iubire, dar nici prostească ură. Grădinar de ocazie, feriți
din a mea întâmplătoare cale, căci împiedicați ploaia și vântul să mângâie pornirile antisociale. Cântecul călătorului uituc. Ori și unde adăsta, totul parcă îi striga: mai rămâi, nu pleca. De-a târna haina în cui, în ruina nimănui, ea vroia să mai stea. Valurile sau păturea începeau să-l strige aiurea: vino încoace. Din cârciumă când pleca, toată cârciuma părea că-l plângea. Sub un pom, dacă dormea pomul, să rămână astfel își dorea. Însă într-o zi tăcută, când visa, călătorul a înțeles ce îl chema. Între el și lumea mută, îl striga nevăzută și uitată și pierdută inima. O dimineață pierdută pentru că te trezești. Peste noapte, în palmă, ții, ha-ha, foarte multe iluzii amare, prostești, dar în căușul ochilor, o altă lume se poate ivi, da-da. Destrângi ploapele, o soreții cum se păstrează vechi povești. Într-un singur fel poți păstra viziunea ta peste zi. Ploapele strânse tare, așa, așa, ca visul pe retină, al inciza să reușești. Casa nesociabilă a ființei. M-am apropiat noaptea pe alee, tiptil, spre a-mi surprinde casa. Pe sub ușă se strecura o lumină tremurândă și fascinantă, aurie. Putea fi substratul erotic sau calul cu picioare de aur ce-l caut. Un subsol era plin de arme ascunse și de șoapte tainice căzute. Camera de oaspeți clocotea de comploturi și procrea confuzii. Iar înspre mansardă, scândurile prindeau viață și mă despuiau. Casă întortocheată, singura ta parte unde închiloți eu sunt ca zeii, este acoperișul. De acolo mi-au zilnic zborul și cad noaptea pe alea bătută din fața ta. Când nu mă voi mai întoarce, va fi semn că în sfârșit bucuros ți-am găsit sora autistă. Tandră nostalgie infernală. Azi mă simt de parcă în depărtare, singur, uitat, a
aș bea berea în frig, înconjurat de lume multă care mănâncă preocupat pateu și covrig. Gândul meu e un pitic supărat, ce arcuit ar plonja cu multă plăcere de la mare distanță, sfidând mulțime și viață în doza rece de bere. La mine în iad va fi tot așa, cu mulțimi însingurate, foitași mâncând, dar acolo voi sta sus, la căldură, în jilțul meu, cu ai mei, berea bând. Bună dimineața drumului uitat. Deseori merg prin viață, pe un drum părăsit, inundat de verdeață. Ceața se ridică mereu, când pe culme stau și privesc în jurul meu. Nu văd repere, nici lume, de parcă natura e pusă pe stranii glume. Eu sorb din rachiu și râd desfrânat, amintindu-mi deodată că știu acest drum prea ciudat este primul pe care singur copil am călcat. Eu cred doar în drumul acesta din vis, ce e frate cu ceața și fumul. De aceea te chem, o spun deschis, să vii cu mine pe drumul închis. Bine n-am ajuns. Când călătorești, ai spune că sunt toate foarte clare, ca și soarele ce apune numai după ce răsare. De ce vreau atunci oare să cobor pe câmpuri goale, neurmând nicio cărare, până îmi va ieși în cale o ruină primitoare, ce are în gard vetuste oale, din pământul peste care calcă multe animale, oamenii fiind, se pare, de aici, la distanță mare, unde au fost chemați în zare de priveliști uimitoare, însă mor privind o mare de ambulanțe, străzi, spitale,